Armeda Carpet are deosebită plăcere de a vă prezenta colecția Babil, o colecție produsă în Turcia de fabrica Royal, una din cele mai luxoase și calitative colecții Armeda Carpet, în design modern, culori puternice de contrast, pe fundal negru, după cum vedeți, cu inserții de auriu și arămiu. Sunt covoare care dau personalitate camerei și sunt acel plus de design oferit spațiului. Același model chenar propus și în nuanțele de gri, cu o tentă de verde în compoziție. Și modelul cel mai căutat și cel mai dorit, un tablou am putea spune. Această colecție are și o calitate deosebită pe lângă designul pe care îl puteți deja vedea, o compoziție de 55% viscoză și 45% acril. Fac din această colecție o colecție prețioasă, foarte ușor de întreținut, cu o densitate bună, covoare foarte subțiri, de greutate și calitate deosebită. Finisajul este cu niște franjuri foarte mici, tocmai pentru a se încadra în designul modern. Atunci când vă doriți un covor deosebit, care să fie centrul atenției în camera în care îl propuneți, Babil este cu siguranță colecția pe care o căutați.